Cu privirea mea de vultură am observat o codiță jucăușă acolo. Ia uite ce a ieșit din tufiș. O vulpe. Ce maestrie de ascuns. Se ascunde. Nici nu știu unde e. Unde a plecat vulpa? Unde e vulpea? Doar eu văd codița aia jucăușă. Vulpe! Ia uite o vulpe. Ia uite o vulpe. O vulpe. Foarte frumoasă. Foarte frumoasă. Și băbuță. Uite vulpea. Uite vulpea cum se joie cu mine. Vulpe. Bagă botul, Rexy. Bagă botul. Rexy, bagă botul. Bagă botul. Rexy, șezi. Rexy, șezi. Fundul jos. Șezi. Șezi. Șezi, Rexy. Nu te scarpini, șezi. Nu te ascunde, te rog, nu te ascunde. Te rog frumos, ieși din ascultătoarea ta minunată și magnifică și vino și șezi. Rexy. Vulpe. Miau. Miau, miau. Nu vrea. Uite, vulpe în acțiune. Vânătoare de iepuri. Puricheș. Ai puricheș? Am mirosit ceva. Ce-ai mirosit? Rexy. Rexy. Iar te-ai ascuns de mine. Exact, pentru că ai stresat-o. Nici vrea să te mai vadă după cum observi. Nu adevărat. Ba da. Mă, vrei să mă mai vezi, Rexy? Rexy. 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 Hai la mine, Rexy. Haide, uite, eu te iubesc, Rexy. Uite, vezi? Uite, vezi? Uite, vezi, Rexy, eu te iubesc. Eu am putea să văd ce gândești. Nu, sărăcută de tine. Hai să te mângâie. Da. Uite ce fățucă. Uite ce fățucă are. Uite ce fățucă are. Uite ce fățucă are. Uite ce fățucă are. Cum să nu iubește vulpe? Cum să nu iubește vulpe? Uite să vă arăt scorbura vulpii. Bravo, Rex, mi-a adus aminte să vă arăt scorbura vulpii. Scorbura. Da, scorbura ta, scorbura ta, scorbura ta, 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 ta. Aici unde-ți place ție, da, ia uite, din coadă, ia uite, ce-i place ei, ia uite. Hai, zi! Îți place? Îți place, îți place, uite așa. Ia uite. Da, gata, ne-am împăcat. Ia. Ia. Uite ochi are. Ca ai mei. A obosit. Ia uite cum stă. Vulpea ta, na. Vulpea mea, vulpea ta. Dar nu e vulpea ta. E vulpea mea. E vulpea mea. Vulpea mea. Cum să te cureți? Cu Rexy. Da, na. Puricașii. Acolo e castorul ei cu apă. Ce urmă i-a lăsat, uite. Urmă i-a lăsat așa. Natasha? Da?